Seria Stoicismul, filozofie de viață sau mască. Episodul 4. Când nu mai reacționezi ca să te protejezi, ci răspunzi ca să fii. Cum cultivi libertatea interioară? Există un spațiu între ceea ce ți se întâmplă și felul în care alegi să răspunzi. Un spațiu mic, dar sacru. Acolo locuiește libertatea ta. Acolo se naște înțelepciune. Dar în majoritatea timpului nu trăim în acel spațiu. Trăim în impuls, în reacție, în programările vechi care se declanșează automat, fără să mai treacă prin inimă. Reacția vine din trecut, răspunsul vine din prezent. Reacția e rapidă, defensivă, adesea inconștientă. E rana care vorbește, e copilul rănit care spune nu mă mai răni, chiar și când celălalt nu te-a atacat. E judecata care se grăbește, tonul ridicat, privirea rece, sau dimpotrivă, fuga, tăcerea, retragerea. Răspunsul e ales, e conștient, e întârziat uneori, dar plin de intenție. Nu vine ca să te apere, vine ca să exprime cine ești, nu din frică, ci din claritate. Stoicismul autentic e despre spațiul dintre impuls și alegere. Nu-și cere să fii robot, își cere să fii viu, dar conștient. Să nu te confunzi cu emoția, dar nici să o negi. Să înveți să te oprești, să respiri, să întrebi, care e răspunsul meu real aici? Nu reacția veche, nu reflexul, ci adevărul meu. Libertatea interioară nu vine când controlezi totul în jur, ci când nu te mai lași tras de emoții în direcții în care nu vrei cu adevărat să mergi, când nu mai strigi din frică, când nu mai pleci din panică, când nu mai taci ca să fii acceptat, când nu mai reacționezi ca să te simți în control, când stai cu ceea ce simți, îl lași să se așeze și apoi alegi. Exercițiul stoic, pauza conștientă. Următoarea dată când ceva te atinge, nu răspunde imediat. Stai, simte, întreabă, ce a fost atins în mine? Și apoi, ce aș vrea să semăn aici, în loc de a repeta ce m-a rănit? Întrebări pentru tine. Când răspunzi, ești tu cel care alege sau ești doar impulsul? Ce reacții repeți iar și iar, deși nu te mai reprezintă? Când ai respirat ultima oară înainte de a răspunde? Care este răspunsul tău real, acela care nu vine din frică, ci din asumare? Răspunsul e o formă de libertate, e ceea ce construiește relații reale, e ceea ce aduce pace în tine, chiar și când în afară e furtună. Acolo, între ce vine și ce alegi să trimiți înapoi, acolo e locul în care te întâlnești cu tine. Acolo începe libertatea ta adevărată.